Iar pentru toți dumneavoastră avem o surpriză. Concursul nostru se numește Cumplița în sac. Cumplița în sac. Iată ce este surpriza. Așa. Deci, aici în sac, eu am o băutură, așa numitul ceai. Ceai. Dumneavoastră toți, doritorii, trebuie să ghiciți din ce plantă este preparat acest ceai. Cu condiția că dacă a răspuns o dată și nu a răspuns corect, nu mai are dreptul să mai răspundă altă dată. Deci se gândește bine. Da, aveți drept. Prin punct sprijin, pot să vă supun. Este acum variantă, fără să punem condiții. Poftiți să stică dacă nu-i corect? Da, așteaptă. Această plantă este originară din India, Noua Guinee, arhipelagul malaiez. Poftim? Prima mână ridicată? Ceai. S-a spus că e ceai, dar... Din ce este preparat ceai? Din ce plantă? Altceva. Din ce plantă? Din tei. India, tei. Romanită să mă ceză, India. Poftim? Deci, minte, în România, în India, înțelegi? Ușoară, te vezi câți plante noastre din India. Nu are nevoie să strigați, nu mai mână ridicată. Tot am scăpat din ce scopuri. Lămâia, aproape de liber. Măi, ce ești, nu? Nu, portocală, nu. Apelsină? Nu. S-a spus aici. Am mai scăpat în concurență serios. Care? Ananas. Nu. Așa, atelele. Care? Atent, servesc ca hârtii de învelit și chiar farfurii. Deci de farfurii servesc pentru un pachet. Și chiar luăm e farfurie. Papirus! Ce-ai cu papirus? Trete de zahăr. Ce-ai din trete de zahăr? Tudum! Bravo! Ghigare, nu! Cocosul spus. Aici și când asta ridicat mâna. A doua coară. Nu m-am luat pe el pe mine. Următorul punct. Este plantă ierboasă, multianuală, cu înălțimea până la 15 metri. Plantă ierboasă anuală, înălțimea până la 15 metri. Și înălțimea până la 15 metri. Ananas, am scăpat încă de unul. Mâna ridicată. Răspuns poftim. Bambus, bravo, bambus! Ce-ai din bambus, ridicată? Poftim. Pentru unele țări din Africa și America este cea mai importantă plantă agricolă. Pentru unele țări din Africa și America este cea mai importantă plantă agricolă. Vița de vie, nu? Calva, da? Calva? Cartof. Mai tare! Nu s-aude, bine faci la microfon să spunem. Bananier. Bananier? Bananier. N-am auzit nici de bananier, nici de bananier. Copacul de cauciuc și faci ceai de cauciuc. Bun? Unde nu s-a ajuns? Porumbul, mai m-am eu. N-a răspuns nimeni. Următoarea, raportiv. Mintă. S-a spus. Continuă următorul punct.
Și deci acum eu vă supun. Reunirea acestei plante din 6 litere. 6 litere. 6 litere. 6 litere. Poftim! Mica, nu e de el. Ce mică? Ce mică? 6 litere. Salvei? Am că limba română e salvie, dar nu e nici așa. Deci 6 litere, băi. Porul, noi. Baobab, ce-ai baobab? Spune că vom are de un plătire de ce-ai baobab. Ultima variantă. Dacă nu spuneți ultima variantă, zac pe mine. Și ce ai eu, e doamne interă. Vă fi ultima variantă. Nu, cocos nu. Vă fi ultima variantă. Și literă să începe. Banane! Bine!